Bun găsit la un nou vlog. Astăzi trebuie să învățăm cum se joacă șah. Poate unii știu că se joacă, unii nu știu. Așa. Are în total și la alb și la negru piesele au în total 32 de piese, iar la fiecare jucător are 16 piese. Adică la negru are 16 piese și la alb tot 16 piese. Și trebuie să fie 2 turnuri, 2 nebuni, 2 cai, 8 pioni, un rege, cea mai importantă piesă, și una regină, este damă, cea mai puternică. Și are 64 de pătrate, 8 ori 8 colorate, alternativ alb și negru. Deci acum trebuie să le aranjăm de la H până la A. Este la negru. Dacă vrei să pui la negru, e negru, nu e de la A până la H. Acestea sunt niște alfabet. Da? Trebuie să înceapă de la H până la A. Nu aveți voie să puneți invers, să fie cu numere, să fie cu litere, aveți voie să puneți. Și la alb este de la A până la H. Da. De obicei, alb începe primul și să vină... Trebuie să aibă 2 mutări, trebuie să aibă. Orice vrei să muți. Da? Eu mut așa și așa. Albul începe. Și este cea mai bună deschidere asta, dar poate puteți să faceți cum doriți. Da? Acum eu urmez. Fac așa, dau un pion și un pion. Da, de obicei turnul merge așa și așa numai. Așa mergem. Calul merge cât un L, uitați așa, și pe aia mai încolo cum este, da? Nebunul merge numai pe diagonal, așa, numai pe diagonal merge nebunul. Așa. Regele merge oriunde poate să meargă, și înainte, și pe diagonal, și se poate să întoarcă, să meargă și așa, în orice fel. Iar regina, da, regele este asta, scuzați-mă, este regele, și asta este regina. Regele merge numai așa, dacă stă aici, merge mai încolo numai, sau poate merge numai o dată, sau așa. Sau pe diagonal, dar nu de mai multe ori, numai o dată. Așa. Și acum, pionii merg numai o dată. Dar dacă dorești, poți să mergi de 2 ori, așa. Numai la terenul al cuiva, terenul la celălalt jucător, treci numai o dată, nu mai multe ori. Mai aici numai de 2 ori, la terenul tot mai de 2 ori și mai acolo cu o singură pătrățel. Înțeles. Am mutat eu acesta și acum urmează jucătorul celălalt. Îl mută calul. Ați văzut cu calul să merge ca un L. Și eu sunt acum. Eu mută nebunul. Așa. Și s-a ferit. Turnul. Ca să nu pot să trec să-l iau. Așa. Eu sunt acum. Merg mai încolo. Merg. Și ăsta merge așa. Atenție! Dacă doriți să îl luați, nu îl luați așa dinainte. Așa, să-l luați așa imediat. Nu e bine. Îl e așa. Pionii se iau de obicei, așa se iau piele. Și dacă e altceva. Și dacă e turnul
Și dacă este regele sau, știți? Da. Și orice ce să fie acolo lângă. Acum un exemplu. Este aici, în loc de pionul ăsta, este un nebun. Și pasărea așa, cu orice. Și dacă nu-l ia, n-a apucat să-l ia, le ia pe ăsta. Ați înțeles că treaba? Foarte bine. Deci asta este scopul jocului, ca să... Da. Jucătorul ăla era. Cred că aici era, da. Aici era jucătorul. Eu sunt acum. Aici cred că sunt aici. Asta, era aici. Da. Eu sunt acum. Eu vreau să iau pionul. Prima care am luat. Uitați. Care am luat. Și acum mi-a regele. Mi-a luat-o. Și a văzut, unii ved, unii nu văd și se ține acolo la ei. Și eu trebuie să țin albul și celălalt trebuie să țin negru. Iar după, eu încep, eu sunt, dau iar. Am trecut pe două pătrățele, că așa se mai poate. Numai pe terenul meu. După aia urmează celălalt. Și se gândește să neagă așa. Și eu acum, ce să fac? N-am ce să fac. Dar apoi îl mut ăsta aici și nu poate, pentru că de la asta este șah. Nu poate. Pentru că dacă ajunge aici, în caz că ajunge, ăsta poate să ți-l ia. Și de aia, poate de frică să vină aici. De frică. Da. Și acum poate ajunge. Ia. Și eu iau. Că e așa mai ușor, dacă știți. Așa mergem. Și acum el este. Merge așa. Am mers pe două piese. Eu sunt. Merg pe diagonal cu asta. Și să văd ce face. Am dat cealaltă. Și acum pot să iau eu. Uitați cum pot să iau eu pion. Următorul jucător este. I-a dat eu. Deja 3. Și era numai 1. Se gândește. Să-mi ia și el. Să-mi ia pion. Eu sunt. Mut cap. Ca unul. Și celălalt este. Următorul este. Și dacă în caz ajunge și pionul până aici, știi? Și nu poți să ți-l ia cu asta, rămâne aici blocat. Numai dacă e ceva aici și poți să-l iei, știi? Poți să mergi mai încolo. Că poți să ai blocat. Deci nu mai au cum. Da. Eu sunt. De că i-am luat. Și acum, precum dacă este ăsta dacă să ia, nu mai ce să mai faci, să încheie jocul, dacă îl mai iei pe ăsta. Da? Și să zice șah, că poate să ți le ia, dacă șah, știi? Și el trebuie să mute într-o parte. Mut aici, știi? Trebuie să apere, trebuie să se... Și eu sunt. Mă duc aici. Da pion. Următorul este. Merge nebunul. Și eu sunt. Următorul jucător este. Așa. Am mutat pionul. Eu sunt. Eu turnul până l-am deloc. El este. Am mutat pionul. Eu sunt.
Acum eu pot să iau turnul. Iau turnul pentru prima dată. Iau și turnul. I-am dat turnul. Și așa să facem. Următor. Ăsta a fost frică că s-a băgat aici înapoi. S-a băgat. Dar voi ca sunt eu. Eu sunt. Ce mă gândesc să fac? Mă pion și eu. Următorul jucător este. Și... Face ceva de genul. Așa. Eu sunt... Celălalt jucător este. Și dacă din momentul acela, dacă nu mai e nimic aici, acum vă dau un exemplu, și să poată să ajungă pe la capăt, poate să salveze o piesă care a pierdut-o, știți? O piesă care a pierdut-o și poate să o salveze. Știți? Da. Asta este scopul. Acesta este scopul. Acum vine ăsta și mie. Mi-a luat. Acum este în pericol că pot să iau cu ăsta și n-a fost atent. Asta trebuie să ții la un moment dat. Și am luat, din păcate. Mie este. Câteodată există și șahmat, dacă nu mai are unde să mai fie salvat. Sau și dacă e șahpat, este ca o egalitate, este. Șahpat. Egalitate. El este. O ia, merge așa, ca polișa. Eu sunt... Nu și eu acolo. Și toată jucătorii sunt acum. Eu sunt. Uite așa. Jucătorul celălalt este următorul. Eu sunt. Jucătorul următorul. Și iau eu asta. Dar mi-e și la jucător, mi-e așa. Și pune acolo. Așa. Acum pot să iau și eu turnul celălalt. Pot să iau turnul. I-am dat turnul. Și acum el este. Mi-a luat și el, din păcate. Mi-a luat. Mi-a luat. Eu sunt. Ne, măcar mai am ce. Nu mai are deloc. Că i-am luat pe toate. Am mutat acolo. Și am mutat un pion. Eu sunt și i-a dat un călț. I-a dat un cal. Eu sunt... nu, iar jucătorul ăla. Îl mut aici. Acum... Eu sunt... Următorul jucătorul. Și îl mut aici. Și sare din piesă când este calul. Sare. Sare cum e la piesă, știți? Și să faci ca un L. E ca pe 4 pătrățele trebuie să. Eu sunt. Jucătorul este. Eu sunt.
Am dat acolo. Eu sunt. Dăm și calul aici. Și jucătorul este. Uite, mi-a luat și el, mi-a luat. Și pot să iau și lui asta. Încă pe uliță. Eu sunt. Am mutat aici. Jucătorul. Și celălalt jucător să mai gândește ce să mai facă. Am găsit. Mi-a dat nebunul, mi-a luat. Și îl fac eu de ceva. L-am mutat. Am fugit iar. Ca să nu îl iau. Eu sunt. Merg așa mai încolo. Da. Eu sunt. Jucătorul este. Îl mută până aici. Până aici. Îl mută. Eu sunt. Jucătorul este. Îl dă în spate. Eu sunt. Eu iau pionul. Eu iau pionul. Jucătorul este. Am mutat. Dar i-am dat eu degeaba. Eu sunt. Am mutat aici. Jucătorul este. Eu sunt. Mutăm aici. Mai pe acolo. Este. Poate să mă mute de aici. Și te opresc aici ca să nu am pot să dubleze ceva. Am blocat în... Și apoi mi-a dat și mie pionul. Mi-a dat pionul. Și eu sunt. Până aici. Jucătorul este. Aici este. Eu sunt. Îl mut pe aici. Scuzați-mă, greșit. Asta a fost o greșeală, a fost. Dar și se mai întâmplă. Deci mi-au calmit. I-am luat. Așa. Jucătorul este. Mi-a și mie unul. Acum urmez șah. Și ți-am mutat aici. Uite, șah. Și celălalt să mut aici, că acolo nu e nimic. Șah. Și aici nu poate. Deci nu poate să meargă, că poate să-i dea, regele. Nici ce nu poate, că poate să dea. Și nu poate să meargă în două. Aici a rămas singurul loc. A rămas. Poate să meargă cum prin zona asta, să meargă. Și zice șah. Aici.
Și el se mută aici. Și eu... Nu știu de ce șah. Că urmează șahmatul. Urmează. Să vedem unde se mută, că are o singură parte. De aici. Trebuie să te gândești ce să faci ca să nu mai... Asta zice șah. Stat în spate. Și mă dau mai încolo. Și se mută aici. Așa. Și am zis șahmat. S-a făcut șahmat. Pentru că aici nu poate face turnul, nici aici, nici aici cădea regele, nici pe diagonal. Nu poate. Nu poate. A fost șahmat. V-a plăcut jocul acesta? Scrieți în comentarii dacă v-a plăcut și dacă n-ați înțeles ceva, scrieți-mi în comentarii. La revedere!